Salut, sunt Ovidiu de la oglindaauto.ro. În acest tutorial o să vă arăt cum se schimbă o oglindă la un Audi A3 fabricat după 2012 până în prezent. Clientul a venit la noi pentru că nu îi mai funcționează încălzirea în oglindă. Ține-te telefonul, te rog. Ok. Vă las link în descriere de unde puteți cumpăra oglindă. Super. Înainte de a monta oglinda nouă, scoatem firele și le punem la lucru. Majoritatea cazurilor se oxidează și din cauza asta mai funcționează încălzirea. Când deconectați firele și le montați, motorul trebuie să fie oprit. Haide mă, ieși. Ok. Are importanță cum le puneți, pentru că nu au plus și minus. Pur și simplu se reconectează. Porniți mașina și dați drumul la încălzire. Poți să-i pui stop până când îi facem problema. Ok. Vino mai aproape cu camera. Plasticul ăsta trebuie să intre aici în chestia asta de metal și plasticul ăsta în chestia asta de metal. După ce le poziționați, pur și simplu apăsați pe sticlă. Și cam asta este tot. Vă las link în descriere de unde puteți cumpăra oglindă.